deschidă scorul, dar acest lucru nu a impresionat-o pe Poli Timișoara, obișnuită cu așa ceva în acest sezon de Liga 1. Suporterii s-au învățat ca echipa lor să revină după ce este condusă cu un gol pe tabela de marcaj. Sesinia, marcatorul golului giuleștean. După numai 3 minute a venit primul gol al lui Iani Zicu, un gol foarte frumos cu capul din centrarea lui Dan Alexa. Zicu, candidat serios la titlul de vedeta etapei. O partidă excelentă făcută de Ianis împotriva echipei la care a jucat cel mai bine în ultimii ani și iată faza golului 2. A dormit Ezechiaș pe o ieșire la offside total necontrolată a giuleștenilor. O fază de copii și juniori. Ianis Zicu a preluat nestingerit și cu foarte mult calm l-a învins cu un șut plasat pe Mircea Bornescu. Rămâneți în continuare pe Digi Sport. Urmează Fanatic Show cu Horia Ivanovici, Ilie Dumitrescu și Dan Udrea. Sunt Ionuț Angheluță. Seară bună! Bergambir, berea fotbalului românesc.